Bună ziua! Mă numesc Seceleanu Alexandru, am 33 de ani. Ce să zic? Viața mea s-a schimbat 180 de grade. Acum 7 ani. Acum 7 ani de zile, în 2004, când plecat fiind în concediu la mare cu prietena, am sărit în apă, în prealabil fiind asigurat de salvamarul de la complexul respectiv de distracție că apa este adâncă. Am sărit de pe marginea bazinului, am lovit cu capul fundul bazinului și am rămas, mi-a rupt gâtul, mi-a rupt a 5-a vertebră, cervical C5, cu leziune neurologică completă, adică măduva s-a secționat, este secționată și am rămas paralizat de la umerii jos. De atunci și până acum, până în prezent, am început și fac recuperare. Întâi am făcut recuperare la București, la Spitalul Bagdazar Arsenii. Apoi am mers la Felix, neștiind de Felix. Am aflat ulterior și după ce am aflat, am mers la Felix, doar la Felix, la recuperare. Recuperarea merge greu și la început și acum, dar față de cum am fost la început, mi-e mai bine, sunt mult mai bine. Pot să, pe loc drept, pot să mă deplasez singur cu căruciorul, iar în momentul când întâmpin o pantă, nu mai pot. Nu mai pot să împing. Depind în totalitate de mama, pentru că nu mai pot să mă întrețin singur. Mama are grijă de mine. De mâncat am învățat să mănânc singur dacă sunt în cărucior și sunt la masă în bucătărie. Mănânc singur. Am învățat să mă spăl pe dinți singur, să mă berberesc singur. Ce să zic, este foarte greu. Este greu. Numai cine trece prin așa ceva sau nu chiar prin așa ceva, dar cât de cât, să zic, apropiat, acela știe cât de greu este. Pentru că persoanele sănătoase zic, aoleu, da, bietul, da, e greu, dar nimeni nu știe cât este de greu. Ce să zic? Alături de cei de la Procodlea, am demarat o campanie de strângere de bani la inițiativa lor. Au vrut să mă ajute și atunci hai să încercăm, hai. De fapt și de drept, totul a plecat de la doamna doctor, care m-a ajutat și a reușit și a strâns niște bani, o sumă de bani, dar mai am nevoie pentru a putea achiziționa acel cărucior electric. O doamna doctor care nu-i de aici. Da, doamna doctor care este din America. Așa. Vreau să revin în momentul în care, dacă reușim să strângem întreaga sumă, să revin cu un articol despre dumneaei și absolut despre tot ceea ce înseamnă doamna doctor. Un cărucior electric, ca acela pe care mi-l doresc eu, marca este Levo Combi. Levo este marca, Combi este modelul. Un cărucior ca acela m-ar ajuta foarte mult, deci mi-ar îmbunătăți extraordinar de mult viața, activitatea, aș fi mult mai activ. Are multe avantaje pentru o persoană tetraplegică ca mine. În primul rând, se ridică în picioare, face verticalizarea, ceea ce este extraordinar de bună
pentru că împiedică osteoporoza, apariția osteoporozei. Ajută la îmbunătățirea circulației, ajută la îmbunătățirea tractului intestinal, ajută la îmbunătățirea funcției renale, m-ar ajuta să scap de infecția urinară pe care o am, pentru că de acum am infecție urinară cronică, în fiecare lună aproape fac infecție urinară. Așa, m-ar ajuta să stau mai mult, ceea ce îmi doresc, să stau mai mult în cărucior, să pot să stau întreaga zi în cărucior. În momentul când simt că nu mai pot, că am obosit, m-aș lăsa cu el pe spate, în poziția orizontală, și atunci mi se relaxează mușchii pe spate, sângele urcă înapoi din picioare, vine înapoi și aș putea să stau mult mai mult în cărucior decât acum. M-ar ajuta la transferul din pat în cărucior, din cărucior în pat, pentru că este echipat și cu un mic lift și dacă patul ar fi mai sus decât căruciorul, se ridică automat și mama mi-ar putea face mult mai ușor transferul în pat. Transfer însemnând mă ridică, mă prinde de mijloc și mă ridică de pe cărucior pe pat și invers. Sau se poate, cu căruciorul respectiv, pus în poziție orizontală, pur și simplu să mă tragă din pat, întins direct pe el, orizontal. Ce să zic? Sper să reușim în demersul nostru. Mulțumesc din suflet celor care m-au ajutat până acum. Mulțumesc din suflet celor care sunt alături de mine, celor care au fost prietenilor și celor care sunt. Mulțumesc din suflet pentru ceea ce fac pentru mine, pentru că m-au ajutat până acum.